Bună ziua, dragilor! Am revenit în sfârșit cu încă un episod al proiectului Casa Magică. Știu că mulți dintre voi m-ați întrebat de ce nu am mai postat. Păi, pe scurt, problema a fost fonduri insuficiente. Și după ce ne-am luptat ceva cu băncile și am mai și făcut niște economii pe deasupra că, ce să facem, am vrut casă, am reușit să reluăm lucrările. Așa că să vă spun pe scurt cam ce am mai meșterit noi. Păi, am reușit să facem împământarea casei, am finalizat procesul de racordare a casei la rețeaua electrică, am tras și țevile de apă și canalizare prin curte, ba chiar, ce credeți, am reușit să ne facem și o mică grădină cu legume, să ne țineți pumnii, sperăm să le meargă bine și să avem ce culege. Și ce credeți, ne-am apucat și de compartimentare. Dar vreau de toate acestea să discutăm amănânțit în episoadele viitoare, pentru că e ceva de spus și aș vrea să le luăm pe etape, să vă arăt cum am procedat noi și ce materiale am folosit. Iar în episodul acesta vreau să vă arăt cum se lipește folia de etanșare la interiorul ferestrelor, pentru că pentru o casă pasivă este un lucru destul de important. Nu este un proces foarte complicat și în felul acesta se face și o economie de câteva sute de euro, pentru că, după cum știți foarte bine, totul costă. Și dacă nu vrei să plătești o echipă să le lipească, o poți face singur, cu 2 mâini de bace și o racletă ar fi bună, pe care eu nu am avut-o, așa că a trebuit să mă descurc și fără. Sper că mi-au ieșit, oricum pe deasupra mai vine încă o izolație peste folie. Haideți spor la treabă să vedem cum am descurcat. În regulă. Haideți să vă arăt un pic cum se montează foliile la interior, la ferestre. Întâi trebuie curățat bine. Eu am dat cu aspiratorul de jur împrejur să se curețe bine tot staful. Ferestrele mele sunt așa pentru că am dat cu o folie lichidă de protecție, ca să le protejez. După ce se curăță și se aspiră, îmi pare rău de gălăgie, se decupează la față spuma ca să se poată lipi foliile drept. Haideți să începem!
Haideți că încerc să vă arăt și un pic de aproape. O să încerc să lipesc cu o mână. Deci s-a lipit prima jumătate. Acum mai avem a doua jumătate. Mai dau cu un pic de spray. O să începem de aici, de jos. Și începem să lipim de jos. Să prindem toate marginile. Aici oricum preferăm să mai dăm o izolație.